Intră în cămara ta și, încuindu-șa ta, roagă-te Tatălui tău celui într-ascuns. Și Tatăl tău cel ce vede într-o ascuns îți va răsplăti ție la arătare. Iată instituirea de către Domnul însuși a rugăciunii însingurate de chilie. Domnul, care a poruncit rugăciunea însingurată, adeseori petrecea El însuși în dânsa în vremea pribegiei sale pământești, după cum povestește Evanghelia. El nu avea unde să-și plece capul și de aceea, pentru el, chilia tăcută, liniștită, o înlocuiau adeseori tăcutele înălțimi ale munților și grădinile umbroase. Înainte de a merge la pătimirile prin care trebuia să fie cumpărată mântuirea neamului omenesc, Domnul s-a rugat în însingurata grădină Ghețimanii, de la marginea cetății. În vremea rugăciunii, Dumnezeu omul și-a plecat genunchii, din pricina încordării cu care se nevoia în rugăciune. Sudoarea îmbelșugată curgea în picături de sânge de pe fața lui pe pământ. Grădina Ghețimanii era alcătuită în măslini seculari. Și ziua, la lumina razelor soarelui, acolo era o umbră deasă, iar atunci era lăsată asupra ei noaptea întunecată a Palestinei. Nimeni nu împărțea cu Domnul rugăciunea lui. Departe de dânsul se aflau ucenicii adormiți în jur. Firea adormită. Într-acolo a venit cu făclii și cu gloată înarmată vânzătorul. Vânzătorul știa locul și vremea îndrăgite ale rugăciunilor lui Iisus. Întunecimea nopții ascunde lucrurile de ochii iscoditori. Liniștea tăcerii nu răspândește auzul. În tăcere și în noapte omul se poate ruga mai cu luarea minte. Domnul alegea pentru a se ruga mai ales în singurarea și noaptea. Le alegea cu scopul ca noi nu doar să ne supunem poruncii lui privitoare la rugăciune, ci să și urmărim pildele lui. Domnul, pentru el însuși, ar fi avut nevoie de rugăciune? Rămânând ca om cu noi pe pământ, el totodată ca Dumnezeu era nedespărțit de Tatăl și de Duhul, avea aceeași dumnezeiască voie și stăpânire ca a lor. Intră în cămara ta și încuindu-șa ta roagă-te Tatălui tău celui într-ascuns. Fie ca de rugăciunea ta să nu știe nici o stânga ta, nici prietenul tău, nici ruda, nici însăși slava deșartă, ce împreună viețuiește cu inima ta și te ațâță să povestești cuiva despre nevoința ta în rugăciune, să dai ceva de înțeles cu privire la ea. Încuie ușa chiliei tale de oamenii ce vin pentru vorbiri deșarte, ca să-ți răpească rugăciunea, închide ușa minții de gândurile străine, care se vor înfățișa ca să te tragă de la rugăciune. Închide ușa inimii tale de simțirile păcătoase, care vor încerca să te tulbure și să te pângărească, și roagă-te. Nu îndrăzni să aduci lui Dumnezeu rugăciuni stufoase și măistrite, alcătuite de tine, oricât de puternice și mișcătoare ți s-ar părea. Ele sunt odras la rațiunii căzute și fiind jertfă spurcată, nu pot fi primite pe jertfelnicul duhovnicesc al lui Dumnezeu. Iar tu, admirând expresiile alese ale rugăciunilor alcătuite de către tine și luând lucrarea subțire a slavei deșarte și patimii dulceții drept mângâierea conștiinței și chiar a harului, te vei abate departe de rugăciune. Te vei abate departe de rugăciune chiar în timp ce ți se va părea că te rogi cu belșugare și că de acum ai înaintat întrucâtva în a plăcea lui Dumnezeu. Sufletul ce se află la începutul căii lui Dumnezeu e cufundat într-o adâncă neștiință a tot ce e dumnezeiesc și duhovnicesc, chiar de ar fi bogat în înțelepciunea acestei lumi. Din pricina acestei neștiințe, el nu știe cum și cât trebuie să se roage. Pentru a ajuta sufletul aflat în starea de pruncie, Sfânta Biserică a rânduit pravile de rugăciune. Pravila de rugăciune este o culegere de câteva rugăciuni alcătuite de Sfinții Părinți,
cei de Dumnezeu insuflați, adaptată pentru anumite împrejurări și o anumită vreme. Scopul pravilei este de a aduce sufletului cantitatea de gânduri și simțiri de rugăciune care este de trebuință. Gânduri și simțiri nerătăcite, sfinte, cu adevărat plăcute lui Dumnezeu. De asemenea, gânduri și simțiri sunt pline haricele rugăciunii ale Sfinților Părinți. Pentru îndeletnicirea cu rugăciunea dimineața este o anumită culegere de rugăciuni care se cheamă rugăciuni de dimineață sau pravilă de dimineață. Pentru rugăciunea de noapte, înainte de a merge spre somn, o altă culegere de rugăciuni, numite rugăciuni pentru cei ce merg spre somn sau pravilă de seară. O culegere aparte de rugăciuni este citită de către cei care se pregătesc pentru împărtășirea cu Sfintele lui Hristos taine și se numește pravila Sfintei Împărtășiri. Cei ce au închinat o parte mare din timpul lor îndeletnicirilor evlavioase citesc în jurul ceasului al treilea, după masă o culegere aparte de rugăciuni care se cheamă pravila zilnică sau monahală. Alții citesc în fiecare zi câteva catisme, câteva capitole din Noul Legământ, fac câteva metanii, toate acestea se cheamă pravilă. Pravilă. Ce nume potrivit! Luat din însăși lucrarea pricinuită în om de rugăciunile numite pravilă. Pravila de rugăciune dă dreaptă și sfântă îndreptare sufletului, îl învață să se închine lui Dumnezeu în duh și adevăr, în timp ce sufletul ce e lăsat de capul său n-ar putea să meargă drept pe calea rugăciunii. Din pricina vătămării și întunecării sale de către păcat, el s-ar abate negreșit pe alături, nu rare ori și în prăpastie. Ba în împrăștiere, ba în visare, ba în felurite năluci de șarte și amăgitoare de stări înalte de rugăciune, alcătuite în el de slava de șartă și iubirea de sine. Pravilele de rugăciune îl țin pe rugător într-o așezare sufletească mântuitoare, de smerenie și pocăință, învățându-l a se osândi neîncetat pe sine, hrănindu-l cu străpungerea, întărindu-l cu nădejdea în atot bunul și atot milostivul Dumnezeu, veselindu-l cu pacea lui Hristos, cu dragostea de Dumnezeu și de aproapele. Cât de înalte și de adânci sunt rugăciunile dinainte de Sfânta Împărtășanie! Ce prea înaltă pregătire dau ele celui care se apropie de Sfintele lui Hristos taine! Ele curăță și împodobesc casa sufletului cu minunate gânduri și simțiri atât de bine plăcute lui Dumnezeu. Măreață, zugrăvire și tâlcuire își află în aceste rugăciuni cea mai mare dintre tainele creștinești. Dimpotrivă, față de această măreție în chip viu și foarte potrivit sunt înșirate neajunsurile omului, sunt arătate neputința și nevrednicia lui. Din aceste rugăciuni strălucește ca soarele de pe cer neurmata bunătate dumnezeiască, din pricina căreia el a binevoit a se uni atât de strâns cu omul, neluând seama la nimicnicia lui.